iată, așa cum am promis, la ora 3 începem jocul. Înainte de a începe concursul propriu-zis, adresez bun venit tuturor participanților la cea de-a doua ediție a concursului Cupa Nord-Vest. Acest concurs a fost inaugurat anul trecut cu scopul de a acorda o posibilitate tuturor copiilor din zona noastră geografică înainte să participe la un concurs puternic, înainte de finala pe țară care va fi în 10 aprilie. Am chemat la concurs participanți din Cluj-Napoca, care au venit la concurs, din Turda, care au venit copii din Zalău, din Sighetul Marmației, Oradea și, bineînțeles, Satu Mare. Pe lângă ăștia au mai venit la noi un copil din Târgu Mureș, care, chiar dacă nu este zona nord-vest, dar binevenit la concurs. Este din nord-vest. Copil? Este din nord-vest, Da, este din nord. Are bunici la Satu Mare, oricum, totdeauna e binevenit la concurs. Înainte de a trece la probleme tehnice, dau cuvântul domnului Isfran, președintele clubului sportiv Uniu, ca să vă adreseze câteva cuvinte. Dragi copii, dragi părinți, îmi face o deosebită plăcere ca la început de an participați într-un număr atât de mare la a doua ediție a Cupei Nord-Vest la Sat. Vreau să fiu foarte scurt să vă spun, această competiție, în primul rând, este organizată și doresc să mulțumesc domnilor antrenori Paul Zoltan, domnului profesor Cătălin Andelean și domnului Munteanu, care s-au ocupat îndeaproape de desfășurarea acestei competiții. Copii, să știți, indiferent cine va câștiga, cine va pierde, principalul este că ați participat. Eu doresc să câștige cel mai bun și să plecați cei care nu sunteți din Satul Mare cu amintire plăcută din Satul Mare. Doresc succes tuturor sportivilor și dragilor părinți. Mulțumim! Acum să vă prezint, la grupa de 8 ani sunt înscriși până acum 18 copii, 17 ani. Vor juca băieți și fetele împreună, la sfârșitul clasamentului vor fi premiați primii 3 fete și primii 3 la băieți. Primul câștigă cupa Nord-Vest și medaliile locul 1, 2, 3. Toți copiii participanți vor primi diplome frumoase de amintire că ați participat la acest concurs. La grupa de 10 ani sunt înscriși până acum 25 de copii. Grupa de 10 ani va juca chiar aici. Este cel mai numeros grup. Tot așa, primii 3 băieți și primii 3 fete vor câștiga medalie. Câștigătorul la băieți și la fete va câștiga și cupa. Toți copiii participanți vor primi diplome. Întrucât la grupa de 14 ani sunt puțin și la 12, grupa de 12 și 14 ani se joacă împreună, total sunt înscriși 15, nu? 18. Ai tăiat pe Simon. 18. La sfârșitul clasamentului, de 12 ani separat vom face clasament și la 14 ani separat. Și la băieți și la fete. Vreau să vă anunț, cei care ați venit din altă parte, știți, cazarea se face la Hotelul Sport sau la Hotelul Aurora. Nu este departe nici nu se poate veni în 10-15 minute pe joc. Masa se poate servi la meniul fixat care a fost aranjat la restaurantul Shanghai. Și deja diseară puteți merge la cină. Unii dintre ei care ați venit au fost deja și la prânz. Acum ne mai acordați câteva minute ca să definitivăm grupele și să facem perechile. 10 ani va juca aici, 14 și 12 la sala de mijloc, la 10 ani arbitru va fi domnul Munteanu Ciprian. La 14 și 12 ani domnul profesor Cătălin. Și cine credeți că va fi la 8 ani? Dori Baci. Acolo să veniți cu mine. La 10 ani și la 12-14 scrisul este obligatoriu. Trebuie să predați fișa.
Cine dorește să copieze pentru el un carnețel, copiază, dar fișa trebuie predată. La 10 și 10, 12 și 14 ani. La 8 ani nu este obligatoriu fișul. Acum, partida va fi de o oră pentru toți jucătorii și la 8 ani. Deci vă lipim la scaun pe cei de 8 ani. O oră trebuie să jucați, nu 10 minute. Ai înțeles, Bogdan? O oră. Toată lumea. Bun. Criteriile de departajare cele stabilite în prospect. Exact cum se este. Directă, buholtul mediu, buholtul și al patrulea Solul progresiv. Dar nu ajungem la patrulea. Și de asemenea am stabilit Fiți-te. organizatorii părinții nu au ce căuta în sală, Da. doar antrenorii. Deci, avem pentru părinți trei săli de așteptare, acolo stau. Copiii care termină jocul, indiferent din ce grupă, ies din sală și merg la sală de așteptare. În curte avem chioși pentru cafea, suc, apă minerală și sandwich-uri, poate fi plăcinte pentru cafea. Dar să nu nu repede partida, terminăm partida și să fugim la plăcintă. Nu. Jucați, veți vedea. Deci, acum ne mai dați 10 minute să stabilim grupele. Toată lumea în sala, fiecare grupă, 10 ani aici, la sala de mijloc 12-14, dincolo la 8 ani. Părinții nu intră în sală decât antrenori.